fost o fată, e așa frumoasă. Ce-i asta? Scrie Muntele Everest. Să urcăm pe acest munte. Știi câte gălzici găsite? Ce s-a întâmplat? Inspectăm zona! Nu vreau acasă! Vreau acasă! Ce mă fac singur aici? Nici nu știu unde sunt. Trebuie să-l caut. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Nu pot să cred! Bună, prietene drag! Te-ai întors, trebuie să descoperim locul ăsta. Prietene drag, nu mai sunt printre voi. Și fugi.